Acum 2 ani, de pe am împlinisem 12, am început să vorbesc cu un băiat pe Facebook, fără să-l cunosc. Tu erai în ce județ și era în ce județ? Eu am pus-o, el în Giurgiu. Ok. Da. El tot insista să mă duc la el. Știam că pe mine nu o să mă lase și nici părinții mei nu vor fi de acord ca el să vină la mine. I-am spus bunicii mele că plec la ziua de naștere a unei colegi, cu un sat mai departe. Văzând că ea nu mă lasă, i-am spus că mă duc până la magazin să îmi cumpăr niște rechizite. Am luat bani de la ea și am plecat la el. Și de ce crezi că nu te-ar fi lăsat pe niște să te viziteze el dacă te-ai întâlnit cu cineva care... I-ar fi fost frică. În primul rând, el era mai mare, cu aproape 5 ani. El avea 18. 18. Da. Era major în timp ce tu aveai... Da. Tăs. Erau frică. Puteau să se întâmple orice cu mine, ținând cont că